Sâmbete cu zâmbete sănătoase este rubrica noastră oferită de clinica academică Profesor Dr. Barbu. Da, durerile de cap nu vin întotdeauna din oboseală sau din stres, uneori pot ascunde probleme chiar la nivel dentar. Și am mai discutat despre acest lucru, o mușcătură incorectă, tensiunile din articulația maxilarului, o masticație greșită sau ticuri precum bruxismul pot declanșa dureri puternice și persistente. Cum le recunoaștem și, nu știu, ce putem să facem, care sunt soluțiile, vedem chiar acum în acest material. Bine v-am găsit la Sâmbete cu zâmbete sănătoase. Astăzi vom vorbi despre durerile de cap și problemele ortodontice. Mulți pacienți se miră atunci când le spun că durerile de cap pe care le au pot fi cauzate de înghesuirile dentare și de modul în care închid și deschid gura. De ce? Pentru că atunci când forțele nu sunt distribuite uniform în masticație, pot apărea tensiuni în articulație, iar discul articular, care este o pernuță mică între două oase, se poate deplasa, moment în care apar aceste tensiuni în articulație, care duc la tensiuni musculare și apar acele dureri de cap, iar în timp pot apărea chiar și dureri la nivelul coroanei cervicale. Toate aceste probleme apar aici, la nivelul articulației temporomandibulare. Este locul în care mandibula, partea de jos, se conectează cu maxilarul. Iar durerile care apar la deschiderea și la închiderea gurii, care pot apărea în masticație sau pur și simplu pot apărea spontan. Deja atunci se complică puțin lucrurile. Bruxismul este una dintre cauzele care pot provoca aceste probleme în articulații. Bruxismul este scrâșnitul din dinți, care în marea majoritate a cazurilor se întâmplă noaptea, atunci când mușchii sunt relaxați, iar mandibula, partea de jos, își caută o poziție confortabilă ca să reducă tensiunile articulare. Scrâșnitul dinților este și el una dintre cauzele care pot duce la aceste dureri în articulație și tensiuni ale musculaturii care înconjoară articulația. De obicei, unul dintre primele semne că articulația este în suferință sunt aceste zgomote atunci când deschizi sau chiar când închizi gura, care sună ca niște pocnituri. Articulația trosnește, sunt zgomote care îl deranjează pe pacient, care la început nu dor și nu sunt neapărat o problemă majoră, dar pot deveni în timp o problemă majoră atunci când apar durerile și pot limita chiar deschiderea cavității orale și pot limita masticația pacientului. Așadar, atunci când apar primele semne, zgomote în articulație, trosnituri, scrâșnitul dinților, dureri de cap sau dureri la coloana cervicală, trebuie să mergem la medicul ortodont pentru a vedea exact care sunt cauzele care au dus la aceste probleme. Pacienții care vin cu aceste probleme la medicul ortodont ar trebui să știe care sunt pașii. Primul pas este examinarea clinică de către medic. Al doilea pas este computerul tomograf, care arată structura osoasă, cât este de afectată sau dacă este afectată, iar ultimul pas și cel mai important din punctul meu de vedere este un aparat modern care înregistrează mișcările de deschidere și de închidere ale mandibulei și îți arată exact care este cauza problemelor, interferențele dentare care pot apărea în aceste mișcări. Niciuna dintre aceste investigații nu este dureroasă și nu necesită nicio pregătire prealabilă a pacientului. Odată ce a fost pus diagnosticul, următorul pas este o gutieră care va detensiona musculatura și va repoziționa oasele maxilare. Este un beneficiu pentru pacient, deoarece acesta nu va mai simți durerile de cap sau tensiunile musculare sau nu vor mai fi prezente acele zgomote articulare care cu siguranță îl deranjau. Această gutieră va fi purtată minim 4 luni, cu controale periodice la medicul ortodont și este foarte important să fie urmată de un tratament ortodontic, indiferent de varianta de tratament cu bracket sau alignere aleasă de către pacient, dar este foarte important să fie urmat un tratament ortodontic pentru a fi stabilizată mușcătura.
Așadar, dacă aveți astfel de simptome, este bine să consultați și un medic ortodont pentru a vedea care este cauza reală a durerilor pe care le resimțiți la nivelul articulației sau durerile de cap pe care le aveți. Această emisiune este susținută de Clinica Academică Profesor Dr. Barbu.